Sunt Calif fermecătorul și o să sun la masaj erotic. Bună seara! Am și o întrebare. Cum vă cheamă ca să luăm mai întâi să ne cunoaștem mai întâi de toate? Eliza? Ce servicii prestați? Da. Dacă vreau doar sex oral, ce tarif e? Tot atâta este sau cum e? 80 de lei? De sexul oral este 80 de lei. Sexul anal cât e? Da. Și extra tot pachetul? Adică sex oral normal, anal. A, nu sunteți femeie? Nu ești femeie? Ești transexual? Am înțeles. Da, Calif. Da. Bine atunci, asta e. Unde mai dus? Hai, pa.